cu tine, în greul tău flămând să fii de pâine, și apa care beai să-ți tremure de chip, iar sufletul să sufere în timp, să nu lipsești gândirea ta de neam. Că așa se trece sângele și lutul la orizontul prelungirii tale, ca apa care își uită începutul, urgând mereu cu valurile sale. Și îmi place extraordinar de mult acest poem, Tată bătrân și mamă bătrână. Vreau să vă spun că mama poetului este în viață. Are circa 96, dacă nu greșesc, așa că am auzit la televizor, 96 de ani, la 97-lea. Și se mișcă o albinuță. Am fost în casa lor, la Costiceni, acolo. De fiecare dată, fiul era așteptat cu drag de părinți. Tata a plecat, iar mama mai este și durerea ei. Și se ruga la Dumnezeu, Doamne, de ce nu mai luat pe mine și mi le luat pe Ion? Tată bătrân și mama bătrână, trupul meu preface durerea frumuseții, cu un peps dulcinat, cu o inimă slabă, strig de vultru negru, strig de pasăre albă, trupul meu preface durerea frumuseții, se luptă viața în mine cu moartea din mine, în aceeași cântare mi-e rău și mi-e bine. Trupul meu preface durerea în frumusețe. A spinte lumina și iarăși răsare, dar în calea luminii ies că mă doare. Trupul meu preface durerea în frumusețe. Pământul meu azi e o sămânță ușoară, nu el se rotește, durerea mea zboară. Trupul meu preface durerea în frumusețe. Tată bătrân și mamă bătrână, doi pomi revărsați de o culeasă lumină, trupul meu preface durerea în frumuseți. O lume auzi cum mă zdruncină în piept, durerea pe om îl face poet, trupul meu preface durerea în frumuseți. Extraordinar! Lopata mamă! Și acum, cenacul ideal încheie partea sa cu monologul Berechii care dansează. Puteți dansa și dumneavoastră dacă aveți cam puțin băieți, dar toți măcar băieți să fie mai curajos, să danseze în ritmul acesta. Un cântec compus în 1962 de Ilie Găluță și interpretează Ilie Găluță, în dublu postură, compozitor și interpret. E primul nostru dans.